Azi ce mai facem, mă, la dracu? Ieri am făcut ziua la cățeaua aia albă. Azi e ziua anul ăsta. Bă, vină încoace, la mulți ani, să fii sănătos. Dă să pup, la mulți ani, bă, să fii sănătos. E ziua anul ăsta la azi. Băi, dracu, s-a nimerit unul după altul, bă. Nu mai au motive oamenii de ce să bea și găsesc tot felul de light motive de să bea. Și mai dracu cum s-au găsit unul după altul. Bă, băiatule, bă. Bă, dar fii atent, apropo de chestia asta cu grătarul, unul îl cheamă pe șeful la el acasă la un grătar. Vine șeful, bă, venea șeful acasă, îți dai seama, toată familia drepți. Și la care ăsta zice, șeful, te-am chemat aici să-ți fac un grătar, zice, un grătar de pui. Pui grătarul, pui cărbunii, pui numai pui că ai pus mai devreme. Acest episod vă este oferit cu sprijinul Kirvad Tour.